Chiar mi-aduc aminte în clasa 8-a când părinții mei m-au întrebat ce optez dintre liceul de să-mi aleg dintre liceul de muzică și liceul de arte. Cu toate că făcusem mai multă muzică, pian, vioară, cor, teorie, am optat pentru liceul de arte. Și liceul de arte nu l-am făcut în orașul natal, fiindcă acolo erau doar licee teoretice și l-am făcut într-un alt oraș. În primii ani, când ești în învățământ, e ceva nou și pentru tine și treptat înveți din mers cum să te adaptezi în funcție de elevii pe care îi ai. Momentele fericite sunt, de fapt, în care intri într-o clasă, elevii cât de cât țin cont de ce le-ai spus tu, vin cu materiale de lucru, merg cu tine în cazul în care mergi la expoziții, nu se evaporă pe drum. Cumva participă la acțiunile pe care le propui, lucrează în timpul liber, chiar și starea aceea pozitivă când te văd și te îmbrățișează și le fac ce plăcere că tu ai oră cu ei și poate că și-ar dori chiar mai multe ore de desen să fie în programa lor. Iar partea aceea care, de fapt, neplăcută pentru un profesor este atunci când câteodată nici nu știi ce modalitate să aplici, cumva să-i determini și să-i impulsionezi, să nu să stea așa într-o stare de letargie. Adică de multe ori mergi la expoziții, unii au chef, n-au chef. Îi rogi să deseneze în timpul orelor, nu au pasiune, vii cu un videoproiector. Deci, nu știu, orice modalitate ai aplica, pe unii tot nu reușești să-i determini. Păi eu totuși cred că sunt nemotivați, fiindcă educația aceasta artistică, eu cred că ar trebui să fie permanentă de-a lungul vieții unui copil, adică cel puțin mă gândesc așa retrospectiv la mine și îmi dau seama că tu, pe lângă materiile teoretice care le faci, matematică, română, limbi străine, contează foarte mult pentru un copil să-și dezvolte și latura aceasta artistică. Cumva îl sensibilizează față de lucrurile din jur, îl determină să perceapă mai bine ce se întâmplă în jurul lui, să-și dea seama că toți oamenii apelează în timpul lor liber, fix la aceste valori care, de fapt, ne fac nouă spiritul mai frumos și mai pozitiv. Totuși, cred că ar trebui mai multe ore de educație plastică, vizuală, artistică, arte, de când sunt mici în școli, să se pună accentul pe acest lucru. Și tu lucrezi? Sau și în familie. Lucrezi cu gimnaziu și liceu? Da, lucrez la gimnaziu și liceu, clasele 5, 8 și 9, 12, dar oricum materia este diferită. În clasele 5, 8 materia se numește educație plastică, în clasele 9, 10 educație vizuală și între 11 și a 12 educație artistică. E o diferență între ele, că la educație plastică înveți mai mult lucruri legate de morfologia imaginii, adică despre culori, contraste cromatice, elemente de limbaj vizual. Dacă urmezi programa școlară, ți se face paralelaj cu anumite curente artistice, artiști plastici. Cumva înveți așa mai general lucruri legate de artă, dar cum să le și aplici. Au mai multă parte din aceasta de aplicabilitate. Și în clase 5-8. În clasele 9-10 se pune mai mult pe accentul educație vizuală, adică cum se reflectă artele în viața noastră de zi cu zi, de istoria artelor plastice, ambianță, se face paralela și cu ideea de teatru sau alte domenii artistice, dans, coreografie, scenografie, artele spectacolului, deci cumva este un fel de mix, ceea ce înseamnă artele. Iar la liceu, în clasa 11 și a 12, educația aceasta artistică poate fi predată și de un profesor de muzică și de un profesor de desen, fiindcă educația artistică se referă, de fapt, la patrimoniul cultural, care poate să fie de la patrimoniul mobil, imobil, material, imaterial, național, internațional, și depinde, cumva tu poți să structurezi materia ca profesor, poți să o adaptezi la patrimoniul arhitectural local, artiștii din sfera locală, artiști români recunoscuți pe plan național, artă contemporană.
Adică depinde și de capacitatea ta ca profesor și cât de deschis ești tu către nou. Eu fiind la un liceu care este în centrul orașului, este aproape de toate instituțiile muzeale, chiar i-am rugat pe doamnele directoare și cei care fac orarul să-mi pună orele cu liceul de așa manieră încât să-mi permită să merg la expoziții. Și mare parte dintre orele mele cu elevii de liceu se desfășoară chiar în toate galeriile și spațiile de artă contemporane, facultate de artă, muzeu din apropierea liceului și sunt destul, adică majoritatea se regăsesc în această zonă. La fața locului, din clasă le-am zis, cel puțin când ajungem la fața locului, vă uitați la lucrări, vă alegeți o lucrare preferată, îi faceți o fotografie și într-un sketchbook, pe lângă faptul că pot să le dau o temă legată de expoziția respectivă, fie să reinterpreteze o lucrare sau să o reproducă în cazul în care unii dintre ei nu au idei să o reinterpreteze, să scrie o impresie a lor legată de expoziția respectivă, poate să fie una pozitivă sau una negativă, fiindcă până la urmă din orice tip de expoziție înveți. Prieten. Iar din ce mi-am dat eu seama așa pe parcursul anilor, simt cu arta legat de arta contemporană, este mult mai receptiv la arta contemporană față de a merge într-o instituție muzeală clasică și a vedea niște lucrări panotate foarte clasic pe pereți. Cred că nu fac parte din sistem prin simplu fapt că dacă un elev nu face ceva în ora respectivă, majoritatea profesorilor ar da o notă mică din start. Poate că dacă întârzie un elev la oră, nu le pun absență. Poate că nu fac parte din sistem, că încerc să cumva să mă adaptez și la nevoile elevilor și ale clasei, prin faptul că nu desfășor toate orele într-un cadru formal din clasă și în mare parte le desfășor în instituții, galerii. Poate și simplu fapt că uneori le desfășor făcând tururi arhitecturale ale orașului, ca să-și numească și arhitectura locală, faptul că le-am făcut turul sculpturilor contemporane, faptul că le dau teme legate de aceste sculpturi, poate să-și facă un selfie într-o manieră amuzantă, și poate și faptul că ascult și ții cont de dorințele lor și că nu tot timpul urmez structura manualului sau programului școlare așa cum îți este prezentat acolo și cumva încerc să o adaptez la perioada aceasta contemporană în care trăim noi și în funcție de cunoștințele pe care le am eu în domeniu. Cred că prin asta nu fac parte din sistem. Mi s-ar părea frumos ca și în liceele teoretice să fie cel puțin un atelier, cum este la facultatea de arte, la liceele de arte plastice, să existe de fapt o atmosferă a atelierului respectiv, fiindcă elevii de la un liceu teoretic, dacă, de exemplu, eu nu aș fi mers la facultatea de arte, ei n-ar fi știut niciodată cum este într-un atelier de arte și care e atmosfera de acolo de destindere. Cred că faptul că la noi este totul foarte formal și trebuie să fii într-o bancă, când se sună, trebuie să fii acolo, când se sunt de ieșire, atunci ești în pauză, trebuie să ridici o mână sus, aceste lucruri nu se întâmplă, de exemplu, la facultatea de arte, puțin mai lejer din punctul de vedere că poți să intri când vrei, poți să asculti muzică, poți să relaționezi cu colegii, poți să folosești de mijloace media și cred că cumva această deschidere îi determină și pe ei să fie cumva mai receptivi și să nu se simtă așa cumva închistați. Și poate acest lucru la liceele teoretice îi determină pe elevi să fie așa exploziv câteodată, să nu te asculte sau să nu mai ai buchet de oră. După, mi s-ar părea tot așa o idee bună ca în atelierul respectiv să fie un buget, cred că
alocat de la minister pentru fiecare școală în care să se regăsească în atelier diferite materiale de lucru, adică și pe parte de grafică, și pe parte de sculptură, și pe parte de design, în care fiecare elev să aibă posibilitatea să experimenteze cu anumite materiale de lucru. Poate nu neapărat să fie numai mijloace tradiționale prin care se face artă, poate să fie și mijloace neconvenționale, adică să-ți folosești propriul corp, mișcările corpului să creezi artă, să interacționezi cu spațiul. Eu, de exemplu, chiar mă gândeam aici în școală și chiar am vorbit la un vernisat săptămâna trecută cu un elev, având în vedere că am văzut pe media că să vină la Julius Town o expoziție Vincent Van Gogh, ceea ce înseamnă cu proiecție de imagini, animație, că și într-o școală cred că ar fi frumos în școlile teoretice să fie o formă din aceasta de învățare, adică efectiv când intri în holul școlii, timp de o săptămână, chiar și elevii să se ocupe, să le dai tu ca temă, să-și aleagă un artist, fie că este contemporan, să urmezi tu un parcurs din istoria artelor plastice și să facă ca un fel de animație pentru săptămâna respectivă, care să succeadă, să zicem că se succede, adică ține 5 minute, cu lucrările mai reprezentative, numele artistului, cum arată. Și implicit vor învăța istoria artelor plastice, că văd imaginile proiectate, se proiectează și pe ei, poți să faci o paralelă chiar și cu muzica, să asociezi cu muzică din perioada respectivă. Aș mai vedea, poate, cumva, fiecare elev să aibă posibilitatea să-și aleagă mai multe ore dintr-o materie care îi place. Poate o zi pe săptămână să fie dedicată acestor excursii, cum le-a zis, sau plimbări la diferite galerii și spații, să vadă și ce se întâmplă în sfera de artă contemporană din România. Și poate anumite materii chiar să fie interdisciplinare, ar putea să lege muzică, sport și desen. Și în ziua respectivă să aibă aceste materii. Să presupunem cum încep orele aici la ora 8 până la ora 3, o clasă în ziua respectivă să-și o dedice orelor acestea, să fie un mijloc de transport și ei să poată să meargă în cât mai multe locații. Chiar să vadă și la sport diferite locuri în care ar putea să facă sport, să desfășoară orele de sport în aer liber, bine, dacă vremea permite. Cel puțin la un profesor să fie ancorat în contemporan ar trebui să fie continuă și ca să fie continuă înseamnă și tu permanent să fii preocupat să te dezvolți tu ca și artist, prin faptul că ești implicat în diferite acțiuni artistice, realizezi expoziții, tot modul tău de a fi cumva reflectă ideea aceasta de artă și cumva acest lucru o văd și elevii. Adică ești ca o oglindă